Proiectul Empower. Responsabilizarea persoanelor cu dizabilități printr-un proiect eficient de gestionare a dezastrelor. Partenerii proiectului sunt The Government of Istanbul din Turcia, Institute for Vocational Education and Orientation din Grecia, Institute for the Promotion of Development and Training din Spania, Istanbul Provincial Directorate of Family, Labor and Social Services din Turcia, Training Services Center din Italia, Asociația Fundația H din România și Istanbul Technic University din Turcia. Acest proiect a fost finanțat cu sprijinul Comisiei Europene. Acest document și conținutul acestuia reflectă numai opiniile autorilor, iar Comisia și Agenția Națională a Turciei nu pot fi considerate responsabile de orice utilizare care poate fi făcută și a informațiilor conținute în acestea. Număr proiect 2020-01-K204-094078. Bună la toți! Acest podcast este o parte a proiectului Empower, responsabilizarea persoanelor cu dizabilități printr-un proiect eficient de gestionare a dezastrelor, coordonat de Guvernul de la Istanbul și cofinanțat de programul Erasmus al Comunității Europene. Enrique este cu noi, el este psiholog la Universitatea din Salamanca și Universitatea Autonomă din Madrid, psihologie clinică la Universitatea din Madrid. În ultimii ani a lucrat atât ca psiholog clinician cât și organizațional în diferite entități, atât în Spania cât și în Irlanda. De asemenea, în ultimii ani oferă instruire în situații de urgență. Enrique, bine ai venit! Unul din obiectivele proiectului Empower este de a integra dizabilitatea în ciclul de management al dezastrelor și pentru a sensibiliza persoanele cu dizabilități și persoanele care le îngrijesc cu privire la riscurile tot mai mari de dezastre. Prin urmare, aș dori să explici puțin despre cum să furnizați informații de bază despre starea noastră de sănătate și cum să contactăm autoritățile relevante în caz de urgență sau dezastru natural. Ok. Pentru început, îți mulțumesc, Victoria, pentru invitație. E o plăcere și din partea mea. Din nou, este o întrebare capcană sau dificilă, dar voi încerca să o reduc cât pot. Pot spune că aproape toți oamenii au un telefon mobil în permanență la ei și, în caz că nu au unul, în caz de urgențe sau dezastre naturale, de exemplu, ar trebui să caute un mobil sau un telefon pentru contactarea autorităților cât mai curând posibil, care vă vor ajuta cu siguranță. Protocolul internațional PAS, protejează, ajutor și sfat, este foarte important deoarece poți apela oricând la același număr de ajutor pentru toți cetățenii europeni. Poți suna la 112 pentru toate tipurile de urgențe naturale, accidente sau orice fel de urgență pe care o puteți avea legată de sănătatea voastră. Poți suna, spre exemplu, cu mobilul tău sau poți găsi alt dispozitiv mobil sau, dacă e disponibil, poți merge la un post SOS de pe un drum, dacă ești, spre exemplu, în mijlocul unui drum. Acest număr european de urgență și dezastre naturale e comun pentru toate țările europene. Este 112. Cred că este foarte cunoscut pentru noi toți și acest număr este un număr în care sunt acoperite toate serviciile de urgență din toată Europa. Dacă, spre exemplu, am alertat deja aceste servicii, ei ne vor contacta pentru a obține mai multe informații. Deci e important să păstrați linia. Linia nu e ocupată pentru că le spune oamenilor că știm. Știm ce s-a întâmplat, ei nu vor putea să obțină aceste informații dacă nu le avem. Această linie este gratuită pentru apel invers. De asemenea, dacă persoanele au deficiențe de vedere sau auz, pot avea dispozitive accesibile nevoilor lor specifice și pot fi chiar însoțiți de un îngrijitor profesional sau informal. În acest din urmă caz, de exemplu, îngrijitorul este cel care va furniza informațiile la 112. Dacă ești singur, o persoană cu deficiențe de vedere cu un dispozitiv mobil accesibil nu va avea nicio problemă să comunice cu cei de la urgență. Dacă sunt persoane cu deficiențe de auz, ei pot accesa 112 prin mesaje text prin SMS. Pentru a face acest lucru, aceștia trebuie mai întâi să se înregistreze personal la biroul de servicii sociale de care aparține, în general prin cod poștal. Această recunoaștere se realizează prin intermediul unităților de evaluare și îngrijire a persoanelor cu dizabilități. În acest fel, în loc de voce, puteți comunica prin mesaj text, iar serviciul de urgență vă va adresa aceleași întrebări pe care le vor face în scris. În principiu, serviciile de urgență. Practic vă pun două întrebări: ce s-a întâmplat? Și de asemenea, unde s-a întâmplat?
Pentru prima, trebuie să descrii ce s-a întâmplat dacă a fost un foc, un dezastru natural, o inundație sau un accident, oferind cât mai multe informații despre situația actuală, dacă sunt răniți sau, de exemplu, câți dintre ei, dacă sunt oameni conștienți, dacă sunt prinși, spre exemplu, într-un foc. Dacă este nevoie de atenție la nevoi speciale, nevoi, de exemplu, deficiențe de vedere sau de auz, acest lucru trebuie comunicat echipelor de la situațiile de urgență. Iar a doua întrebare, unde s-a întâmplat? Cu cât oferim mai multe informații, cu atât mai bine. Cu cât oferim cât mai multe informații acestor servicii de urgență, cu atât le va lua mai puțin timp să ajungă la locul respectiv. Dacă asistați la o situație în stradă, de exemplu, este important să dați numele străzii sau dacă nu cunoașteți numele străzii. Puteți oferi referințe la ceva care este bine cunoscut, un monument, un magazin sau orice considerați că este cunoscut pentru toată lumea. În cazul în care, spre exemplu, vă aflați în mijlocul unui drum, putem spune dacă este o autostradă sau un alt fel de drum. De asemenea, putem numi zona drumului dacă o știm sau kilometrul. Sau dacă nu știm unde suntem, ar trebui să spunem de unde venim și unde mergem, cât timp a trecut, de exemplu, de la ultimul oraș prin care am trecut și cât timp durează până ajungem unde dorim. Toate aceste indicații pot părea evidente, dar nu întotdeauna sunt transmise corect echipelor de la situațiile de urgență, întrucât suntem expuși unui eveniment care ne provoacă stres și nervozitate, cu care nu suntem obișnuiți să ne confruntăm. Cred că de aceea este important pentru noi să ne amintim despre acești doi primi pași în situațiile de urgență. Într-o situație de urgență, pentru început, rămâneți în siguranță fizic, stați calm și apoi, în al doilea rând sunați la 112, încercând să nu reocupați linia dacă nu este strict necesar. Deci îți mulțumesc foarte mult pentru sfaturile, Enrique. Va fi util să furnizați informații despre starea de sănătate și să contactați autoritățile relevante în caz de urgență sau dezastru natural.